la uzul cuvintelor dor, doină, tricolor, limba română, Ștefan cel Mare, Creangă, Eminescu. Să-i salutăm cu drag pe bunii noștri prieteni, delegația din județul Arad, președinte Viorel Dănuț Dolca. Delegația care scrie cu noi cei de la Chișinău istoria Giro, prin organizarea Congresului al 36-lea la Suceava și Rădăuți. Salutăm colegii veniți din Suceava. Președinte Maria Cadulescu. Salutăm colegii veniți de la Rădăuți. Salutăm pe doamna președinte Veronica Moscaliu. Mulți colegi prezenți în sală sunt poate pentru prima dată la Chișinău. Sperăm să petreceți zile minunate, stimați colegi dascăli din Serbia. Știm că distanța dintre Chișinău și Serbia este mare, însă limba română este cea care a scurtat drumul. Vă îmbrățișăm cu drag. Delegația din Serbia vă doresc să vă ridicați. Delegația din Neamț, seniorul, mentorul și tatăl nostru, profesorul Gheorghe Amaicei. Am primit cămașa de dezvoltare de la Piața Neamț în 2008, vă mulțumim. Îl salutăm pe colegul Cătălin Diaconu, vicepreședintele Agiro și delegația din Bacău. Cu Alexia Dimeri ne bucurăm de prezența delegației care în anul trecut a fost o gază excelentă pentru Congresul al 35-lea de la Slatina, județul Olb. Și cu acest prilej vă mulțumim pentru clipele memorabile. Vă salutăm cu doamna Margareta Gărghiță, membru Consiliului Director al Agiro, președinta noastră Carmen Olb, și domnul director Valdu Mion, știe despre portul de la Unghei. Vă mulțumim, stimați colegi. Salutăm delegația cu același nume din Slatina, dar din cea transcarpatiană.